Hei, salutare toată lumea. Îmi pare rău că se aude ceva pe fundal, dar am să încerc să nu se mai aude, am să-mi fac eu cu episodul care va urma. În acest episod, după cum vedeți, am am făcut mai multe chestii off camera și am zis să mai postez, fiindcă a fost foarte tare. De la live-ul acela, după cum bine știți, am făcut alte multe chestii, dar nu știu dacă voi ați văzut. Am uitat să vă arăt fântâna, care nu trebuia să fie aici. Ce vreau să pun, vreau să fac cumva să iasă apa din ea, ca să știți. Deci, hai să ne culcăm. Pentru început, nu știu ce vom face. Cred că ne vom duce un pic la pescuit, să pescuim 2 pești, doar 2, pentru că, da, suntem șmecheri. Da, suntem foarte șmecheri. Și hai să pescuim 2 pești sau 2 chestii sau tot ce ne vine din ea. Foarte tare. Cred că vom pescui 3 chestii pentru că chestia aia ne-a venit foarte rapid, așa că 3. Nu credeam că atât de rapid. Peștii se trezesc foarte de dimineață ca să fie prinși de oameni. Ei credeau că dimineața scapă de noi. Uite că-s prost. Și după cum auziți ceva pe fundal, bineînțeles că auziți ceva pe fundal, What? Parcă ăștia se prindeau foarte rar și uite ce rapid îi prind. Wow, foarte rar se prind ăștia. Wow. Parcă se prindeau decât 3% din ei. Și uite cât de rapid i-am prins, am deja 2. Și un Solomon. Sau Salomon. Ce Salaman? Cred că e salamandră. Un buton. Perfect. Chestia asta punem aici alături de celelalte. Avem 5 pește. Bun. Avem undițe în cască, ni se folosește alta. Și nu știu dacă știți de enchantment table-ul. Un enchantment table, nu e enchantment table chestia asta, enchantment book, care am prins-o din mare. Nu știu dacă mai am filmulețul ăla în care filma cum am prins-o, dar încă mai este scrisul ăla. Hai să vi-l arăt ce am scris, că era într-un video care l-am șters ca un țigan. Se pare că a dispărut scrisul acela de atunci. Doamne, nu știu de ce, dar cred că vom sta ceva timp pe mapa asta. Se pare că a venit destul de șmecheră. Adică știți bine de când era până acum. Uitați cum a ajuns acum și imaginați-vă cum era mai de mult. Doamne. Vreau să-i mulțumesc lui Ovidiu Mariam Croitorul. De ce? Este un abonat destul de bun și m-a susținut până acum. În curând va apărea și Minecraft Animația 5, dar doar cu pisica dușmanii, fiindcă dușmanii au câștigat, fiindcă au fost prinse 3 dislike-uri, deci numai dușmani vor fi, iar Stevie și Gripperul vor apărea numai sub forma de morți, practic. Deci vor fi morți. Ceea ce este trist. Dacă strângem la episodul ăla care va urma 2 like-uri, mai puțin ca să nu vă mai omor, așa, 2 like-uri,
Dacă strângem 2 like-uri la episodul acela, Stevie și Gripperul vor fi într-un fel reînviați. O să vedeți voi. Dar tot ce ați văzut nu uitați în mintea lui Stevie. Deci visul ăla lui Stevie poate deveni cum vrea el. Adică dacă își dorește să reînvie. Deci am făcut un stack și îi bate cineva la ușă. Bun, a bătut cineva la ușă și în timpul ăla eu am fost la toaletă. Da, ați auzit bine, am fost la toaletă. Țărancă Fiona? Ce? Nu știu ce însemna țărancă Fiona, da. Oh my god! Atât de mult sugar canes. Stați liniștiți că mai avem și pe partea asta. Și e crescut la maxim, fiți atenți! Avem de plătit. Da, bun, am tuns. Dar ele cresc imediat la loc. Nu! Și avem level 13. Ne duce cu gândul la violarea găinilor. Te violez, te violez, te violez, fă, te violez, te violez. Am violat-o, după cum vedeți. Da, bun. Nu pasă. Noi suntem tari aici. Suntem șmecheri. Toți o iubesc. Toți o iubesc. Toți o prețuiesc. Toți o iubesc și toți o prețuiesc. Numai eu o urăsc. Numai eu o urăsc. Numai eu o urăsc. Numai eu urăsc. Oh, numai eu o urăsc. Numai eu. Uite! Un rând plin numai cu Gintralia. Ce tare! E fă. S-a prăjit ăsta. Dar bagă-l înapoi acolo. Ce, mă? Noi mai avem carne prăjită sau ce? Mai am o întrebare. Nu mai avem de-astea. Avem 2 de-astea. Bun, perfect. Adică ce să spui? Sper că v-a plăcut live-ul acela. Căci dacă nu mai postez în viața mea. Mă las de gaming. Și gata. Nu mai. Uite unde am violat găina. Dar hai să lăsăm pana asta unde chiar a fost omorâtă. Aici. Sau pe, uite aici. La copac. Aici a fost înmormântarea ei. Să nu ia nimeni pana aia. Ca să se vadă că acolo a fost violată o găină. Serios. Și da. Noi între timp sugeam chestia asta, fiindcă curge apă din ea. Adică este un fel de, cum îi zice, mă? Așa, o fântăniță de aia de unde bei apă. Da. Nu-mi vine să cred. Oh my god! Tocmai ce am auzit cum că am atât de mulți pești care sunt umflați, adică 5 și strâng foarte greu. Asta înseamnă că headshot. Ce? Headshot.
Shot, headshot, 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 headshot. De câte ori mă enervezi tu, mă pupi. De câte ori mă enervezi tu, mă pupi. De câte ori tu locuiești, tu mă pupi. De câte ori eu te enervez, tu mă pupi. Și știi ce? Ovidiu Marian răspunde la asta. Eu cred că nu te uiți la tot video. Pur și simplu te duci pe el și lași un comentariu și un like. Nu cred că te uiți la tot videoul. De ce? Serios. Chiar. De ce? Spune. Spune de ce? Nu te uiți la tot videoul. Deci, hai, spune, de ce? Românie, din somnul cel din moarte, în care înciră barbari de tiran. Ați auzit-o pe aia, ci că deșteapte românii, din somnul și îl împingem pe ăsta, îl împingem, du-te în apă, băgameaș, te violezi în apă, fraiere. Gata, l-am violat pe ăsta în apă. Și o să aruncăm în apă drept ca să vadă lumea că l-am violat în apă. Ca să vadă lumea că am violat în apă un porc. Practic, vedeți carnea aia. Ce adâncă e gaura aia de o vede. Wow! Ce adânc! Nu te duc că e un vârtej acolo care vrea să ne omoare încet, încet. Da, deci, hai să arătăm că noi am violat porcul aici. Nu îl aruncăm în apă. Și aici pe jos. Da, uite aici. Acolo asta. Ce mă, lasă-l mă, l-am violat în apă, acolo în gaura aia. În gaură cu tine. Cred că acolo se duce. Dacă chiar se duce în gaură. Da, este o gaură acolo. Da, deci l-am aruncat unde trebuia. Chiar l-am aruncat unde trebuia. În continuare, noi ne continuăm drumul care era pe mapa asta. Da. Ne continuăm drumul, n-avem copaci, ce vom face noi? Să tăiem niște copaci. Dar asta este doar pentru un prieten. Asta, deci o filmare de voi fi cu un prieten se va întâmpla pe la ore mai târzie, deci nu vom face nimic pe mapa asta. Doar îi dăm foc la casă, la casa lui Andrei. Bă, mâncăule, ia uite-te la el. Uite-te la el. Bun. Casa asta e destul de epică. It finally job. Fraiere. De câte ori te văd, vreau să te omor. Zic că apa asta mai încolo nu e chiar atât de adâncă. Zic că mai încolo apa asta nu e chiar atât de adâncă. Dar uitați, dacă mergi un pic mai în față... Aoleu, chestia asta e atât de adâncă. Adică nu mai uitați-vă de aici. Deci uitați-vă de aici. Cât de adânc. Ok. E ca și cum... Oh my god, e atât de îngust locul acesta. Atât de tare. Dar trebuie să nu se poate culca aici. Hai să umplem casa lui ăsta cu abonazii. Abonazii. Așa mănânc. Abonații. Halloween custom. Acestea sunt cele mai noi. Că o trebuie să luăm unul din cele mai noi. Dar bineînțeles că nu o fată. Șmecherul ăsta care seamănă cu Stevie. Faceți o asemănare dintre Stevie și ăsta. Cred că e Stevie care e în armată și e mai mare și are barbă și chestii.
Practic, nu ne ce naiba că căutam noi în apă. What? Da, dar prietenul ăla cu care o să filmăm pe mapa aia nu o să vină în niciun caz pe mapa asta. Fiindcă cine știe ce o să ne facă. Se dă mare. E bine, nu poate, că pe mapa aia el va sta într-o casă de proști. Și uite ce... Și ați văzut voi ce casă vom avea noi? Acelea sunt jocurile foamei în Minecraft. Și o oaie pe geam. Practic 2. La fel ca în videoul ăla, îl mai știți? Nu știu dacă l-am postat. Bun. Practic, cred că l-am postat. De-am filmat acele 2 oi. Și era muzică și chestii și șmecherie. Știu că la sfârșitul, la toate videourile, nu mi se mai aude vocea și se vede numai asta. Nu știu, și se vede numai videoul. Nu știu de ce se întâmplă asta, dar e ca și cum... Nu a filmat filmarea. Adică Mobize nu... Cum adică a filmat filmarea? Nu, Mobize nu a violat filmarea și nu mai vrea să arate partea plină a paharului, nu-i așa? Doamne, ce realistic arată asta. Adică uitați, pe aici se vede de parcă ar avea înăuntru ceva. Și când te uiți în ea, vezi că e goală. Vedeți că are lemn în ea? Nu, păi atunci cum să fie bună? Trebuia să cadă de pe copac, că n-are lemn în ea. Ce vrea să fie asta, serios? Un hook. Este hook din Jake și pirații din nicăieri. Îl punem, uite așa. Da, mă. Punem o soară, punem aici și când vrea să se pună cineva în pat, adică să se cocoțe pe el, se împiedică și moare. Perfect. Sau asta punem la mână, facem în jurul la ăsta niște lavă, da, perfect. Punem o soară de aia și apoi se împiedică, cade în lavă, moare și nu o să mai poată niciodată să intre în casă. Idee bună. Dar și cum voi trece după aia? Voi avea o secretă, practic. Cred că în episodul următor, adică o să fac un live în care o să fac ieșirea secretă. Da, un live în care voi face ieșirea secretă, oameni buni. Da, ieșirea secretă și vom pune la vă pe acolo. Doar așa de frumusețe tipilor. Foame. Mi-e foame și nu știu, nu am nici să iau de cazân. Da, astea erau 2. Hai să punem una aici să se facă 10. Noi avem 10, să se facă 5, 2 roți la carul mare, 4 cai de veru mari, da, și cu aceasta vom face un sugar. Da, adică asta. Bă, noi ne-am pierdut cartea. Știți ce? Noi nu mai avem cartea asta. Gata, cartea asta s-a învechit. Noua noastră carte este asta. Ce naiba. Din nas. Oh my gosh. Bun. Dar toți pe ăștia acum sunt sus. Iar ăștia, imediat cum voi prinde, îi voi prăji pentru că nu merită. Vai de capul meu. Bun, deci, ca și că acest episod nu e data viitoare. Pa, pa.